Hello there everyone and welcome back to another Reaper Airsoft video. Today's video is a little bit shorter than the usual videos that I usually put out. But today's gameplay is basically a continuation of my last video, which was at Yindar, and I'm playing today in my Leaf suit. And today I brought with me the Norwich SSG-10A1, and my backup is a MK23. Let's enjoy the gameplay. Ar fi frumos, dar nu chiar. Când pun ochiul pe lunetă, cură stău decât lunetă. Oh, da. Ești bananul ce e? Uite-o! Aia e Alina! Dar după urca, frate? Da. Ăla eu ți-o pulă. Hai jos! Mere jos! One of the objectives that the enemy team is trying to accomplish at the moment is capturing our flag, which is too Da, high. da, da. We are basically trying to stop them from advancing. Da, am văzut, văd tot de aici. Trebuie să mă duc în camera asta la altă. A little side note for the upcoming clip: you don't always hit Nu what you ajung bilele think you voastre până hit, acolo. even if it might seem that you did. There might be circumstances which Asta, nu? are out of your control, and you don't hit the enemy, no matter how much you want it to be hit. Nu, nu aia e că nu ajung acolo. Nu ajung acolo, nu. Acolo-i no! Hai no, că acolo a fost fută-l pula, că doar bilele se văd, mă! Nu zică că nu l-ai nimerit, Jumbi! Faceți un cover că eu o să pun în interior pe eu. And also, sometimes some people are just a little bit reluctant to actually take their hits. Dă mai în dreapta un pic, eu, ăsta, Jumbi! Nu, că e pe după copac. Rămâi, Omar! Poate am nimerit o crenguță, cine știe. Asta a mers în copac. Asta a mers lângă. Dar el e HVT-ul, cred că de asta. Oh, asta a fost fățău toată ziua, bună ziua. Fățău a fost asta. Da. Măi, poate e cum mă cheamă? Mă, poate HVT-ul, mă! Anyways, besides the fact that he was the high value target, we're going to see that player just scoot along, actually run away from the battle. Da. Că uite că s-a dus Tibi, uite. Casi, de fapt, scuze. Bă! Nu eram pe fază niciunul. Da, da, ok. Bravo, bă! Mai este sniperul din mijloc. Uite-l aici. Trebuie să nu-ți bași fața în în fața țelii, că poate să trag. Să nu-mi faci o surpriză neplăcută. Fotoi! Și vezi numai că acum o să împingă băieții. Suntem pe fază. E... Nu? Nu?
Vai, futui. Era cât pe ce. Dăm doi la aici la bătoaie. La briefing trebuie să se zică, nu și-o pus cârpa mortului și nu a strigat mort. Nu există cuvânt. Headshot, baby! Pe sniper, da. Am dat. Un sniper, nu sunt doi. Nu e sniper. Hop! It was at this moment he knew. He fucked up. O să mă duc după replică. No. Uite. Bă, vedeți că eu am picat într-un bazin. Nu am de ce să mă prind aici, știi? Știi? Că să nu picăm amândoi înăuntru, știi? E ok, e ok. E ok, da, mersi mult. Bă, ce căcat să mă... Ia. Am scos sniperul din fânarul mare. Mort! Alright folks, that's it for this video. Thank you so much for watching, and don't forget to leave a like and subscribe to this channel if you want to see more content like this one. And as usual, see you on the next video or out on the field.